Bine ați venit la un nou episod Ligia's Kitchen. Fiindcă este noul an, vom începe cu o rețetă de detox. Vom învăța împreună cum să facem o rețetă de smoothie din vlăstar de floarea soarelui, bogați în proteine, în calciu, în magneziu, împreună cu coacăze negre, bogate în antioxidanți, după cum știm, și banane, miere de rapiță, cacao, un superaliment tot așa bogat în calciu și în fier. Vom face o băutură care ne va ajuta să eliminăm toxinele care s-au acumulat în celule în timpul sărbătorilor de iarnă. Să trecem la treabă. Vom adăuga pe rând ingredientele în blender. Folosim astăzi blenderul Osterversa, după cum știți, blenderul care îl recomand. Vlăstar proaspăt de floarea soarelui. Am să-i pun chiar pe toți. Haideți până la urmă toți, că dacă aveți o cantitate puțin mai mare de fructe, e ok să-i adăugați pe toți, dar dacă puneți o cantitate mică de fructe, va avea gust doar de frunze. Coacăzele sunt congelate, astă vară le-am congelat, dar după cum știți, aromele sunt foarte puternice și atunci țin peste iarnă. Așa. Miere de rapiță. Adăugați după gust, ar putea ca bananele să fie suficient de dulci, dar eu adaug o linguriță, așa, just in case. Bun. Cacao ro, zeamă de lămâie și esență de vanilie naturală și să nu uităm de apă. Totul depinde de voi la acest punct. Dacă vreți să fie mai cremos, mai gros, atunci adăugați undeva la 1 litru de apă. Dacă vreți să fie mai lichid, undeva la 2 litri de apă. Eu am adăugat cam 1 litru de apă. Așa. Și neapărat să folosiți împingătorul. Împingătorul vă ajută foarte mult, mai ales când aveți ingrediente congelate. La acest punct vom folosi butonul de smoothie. Dar mare grijă, nu lăsați să blenduiască undeva la 2-3 minute. Ne oprim la 1 minut jumate ca să păstrăm și nutrienții intacți. Așa. Perfect. Smoothie este gata, ați văzut cât de rapid, cât de ușor se poate face. Este un blender care ne ajută, nu ne face viața grea, cum s-ar spune, nici nu trebuie să împing, după cum ați văzut. Și este ideal să consumați acest smoothie imediat, fiindcă se va oxida și vrem să beneficiem de nutrienți cât mai rapid și să fie nutrienții cât mai intacți. Are o culoare superbă, miroase extraordinar, așa că să vedem ce gust are. E foarte bun. Și este o rețetă care poate fi consumată și de către copii, nu doar de adulți. Este foarte bun la gust, foarte bogat în nutrienți și extraordinar pentru sănătatea noastră. Vă mulțumesc că mi-ați fost alături și ne vedem la următorul episod. La revedere!